Bun găsit, frumoșii mei! Astăzi vom vorbi despre astrologie. Știu că este târziu, însă am avut niște probleme tehnice. Da, nu reușeam să îi dau de cap aici și uh, să reușesc să înregistrez cum trebuie, să se audă bine, să se vadă bine, și am pierdut cam vreo 2 zile probabil să fac acest lucru. Însă, na, asta e, ce să facem. Weekendul e weekend și pentru mine, încerc să nu fac nimic, să stau și eu cu familia. Na, sper să se înțeleagă. Acum, astăzi vom vorbi despre astrologia lunii iunie. În ce sens? Ce se întâmplă, să zicem așa, mișcările planetelor în luna iunie, în ce semne zodiacale, ce acțiuni sau, mă rog, ce vor, într-un fel sau altul, de la noi, și vom vorbi cu cuvinte cheie. Ca să ce? Ca să învățați și voi să le puneți planetelor um, un înțeles, să nu le mai luăm doar ca nivel, să zicem așa, de planetă, pentru că e ciudat să zicem, ba, Saturn în berbec vine și îți spune să faci nu știu ce, nu știu ce. Nu, acel Saturn este o energie din tine, da? Este energia maturului sau a adultului, da? Să spunem așa. Așadar, vom pune cuvinte cheie pe fiecare planetă în parte care are o acțiune în această lună, bineînțeles, și vom face o interpretare, însă mi-aș dori să încercați să observați în viața voastră ce se întâmplă din punct de vedere al modului în care voi vă folosiți de acea energie în concret. Adică energia lui Marte, energia berbecului, de ce nu, energia lui Saturn, energia lui Jupiter, care și el va intra într-un nou semn zodiacal în luna iunie, mai exact pe 9 iunie intră în Rac. Uranus va intra în Gemeni în iulie. Așadar, toate aceste planete și toate aceste semne zodiacale au cuvinte cheie, la fel ca în tarot, da? Au și planetele, și la fel ca în tarot, când vorbim despre o carte, vorbim despre o energie și încercăm să înțelegem sensul acelei energii în noi sau în viața noastră. Același lucru, același înțeles simbolistic îl au și planetele și semnele zodiacale și așa mai departe. Așadar, astăzi vom face un fel de lecție de astrologie, însă descifrând luna iunie, dacă vreți, da. Și mi-aș dori ca fiecare dintre voi să încercați să aveți harta voastră natală aproape, pentru că voi explica anumite detalii ca să observați exact casa unde vă cade sau casa care se activează, pentru că și casele astrale au cuvinte cheie și gradele de pe o casă astrală sunt foarte importante ca să putem să detectăm exact dacă în zona respectivă se activează în viața mea ceva sau poate se activează în casa anterioară sau în posterioară. Da? Așadar, încercați să aveți lângă voi harta natală, pentru că voi explica. Ok, am pus pauză ca să mă fac mică și să nu pierdem timpul și vom începe să vorbim. În principiu, bine, să vorbim. Să punem harta natală deocamdată pe ecran. Aici avem, bineînțeles, începem întotdeauna cu berbecul, partea ascendentului, să zicem, și ziua în care am uh, fixat această hartă natală este ziua 11, da? 11 iunie. De ce? Pentru că pe 11 iunie avem lună plină în Săgetător și configurațiile care se întâmplă sunt active de pe 1 iunie până, până pe 21 iunie, când soarele va trece din Gemeni în Rac. În fine, trecem peste acest detaliu. Planetele care sunt active în acest moment sunt Saturn și Uranus, care sunt în conjuncție în semnul Berbecului, Uranus, care este în Taur și va trece
Asta da, pe 7 iulie însă îl vom băga în context pentru că deja este într-o quadratură cu Marte din Leu, așadar aici îl avem pe Uranus prezent, pe gradul 28 din Taur și mai are 2 grade, da, deci luna viitoare trece în semnul Gemenilor și vom vorbi despre el astăzi. Jupiter care pe 11 iunie deja este pe gradul 0 cu 0,4 minute în semnul racului de pe harta ta natală. Aici am pus harta natală fixă, da, cu ascendentul începând în berbec, însă nu are importanță pentru că veți vedea pe harta voastră unde sunt exact aceste planete. Vă zic și gradele ca să știți, da? Saturn și Neptun pe gradul 1 și 2, Uranus pe gradul 28 din Taur, Jupiter pe gradul 0 în conjuncție cu Mercur, bineînțeles, sunt deja de pe 9 trecuți în semnul, sau vor trece pe data de 9 în semnul racului. Marte pe gradul 26 din Leu se pregătește, cred că pe 17 iunie, da, pe 17, până pe 17 iunie Marte încă este în Leu, după aia va trece în Fecioară. Și bineînțeles, luna care pe 11, 12 și chiar 13, depinde în ce parte a lumii sunteți, va fi prezentă în Săgetător. Da? Aici se formează pe gradul 17 din Săgetător, luna plină, și îl avem și pe Pluton vărsător pe gradul 3, care este în retrogradare. Vom vorbi și despre Pluto în acest context sau în acest material. Așadar, înainte să începem cu explicațiile, vreau să mai explic încă ceva. Indiferent ce ascendent ai sau indiferent că îți cunoști sau nu harta natală și știi că ești, nu știu, berbec, pește, vărsător, capricorn, nu contează, da? Interpretările pe care le vom face nu vor corespunde cu casele tale astrale dacă nu-ți cunoști ora nașterii, mă refer, da? Însă te pot orienta cât de cât, da? Informațiile pe care le vom da astăzi. Însă, dacă tu știi că ești ascendent berbec, însă nu-ți cade linia ascendentului pe gradul 1 sau 2 din berbec, îți cade, nu știu, uite, hai să facem așa, o incursiune puțin, îți cade, nu știu, la jumătatea berbecului, da? Îți cade pe gradul 10, 15, 9, nu contează. Casele astrale deja își schimbă poziția, da? Ca să ne înțelegem. Pentru că o să vorbim despre Saturn și Neptun care au intrat și sunt la începutul zodiei berbecului, adică pe gradul 1 Saturn, pe gradul 2 Neptun, și tu dacă ești un ascendent berbec, de exemplu, cu ascendentul în jumătatea semnului zodiacal al berbecului, ceea ce voi spune despre berbec e ca și cum nu corespunde cu casa numărul 1, ci cu interpretarea în casa numărul 1, ci va corespunde cu interpretarea casei numărul 12. Da? E ca și cum ai fi, hai să zicem așa, între ghilimele, da? Între ghilimele, ca și cum ar trebui să asculți la ascendent Taur, ca să ne înțelegem, da? Ca să corespundă într-un fel sau altul cu interpretarea. Și așa, legătură cu oricare dintre ascendenți, ca să ne înțelegem. Dacă n-ați înțeles ceva, îmi scrieți în comentarii dar eu cred că s-a înțeles, da? Așa și cu exemplu fizic se înțelege. Eu, bineînțeles că voi pune cursorul aici, la începutul ascendentului, ca să nu se deplaseze casele într-atât încât să nu fiu în stare să fac o interpretare corectă, da? Însă, puteți asculta la semnul anterior sau la semnul imediat următor ca să vă orientați mult mai bine. Bun. Hai să vedem. Începem cu cuvintele cheie în primul și în primul rând pentru Saturn și Neptun. De ce vreau să fac în acest mod? Pentru că
De multe ori spunem, Saturn reprezintă bla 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 bla, Neptun reprezintă bla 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 bla. Ok, fiecare planetă în parte are o parte pozitivă, una negativă, la fel ca fiecare semn zodiacal în parte și depinde de noi, cum suntem noi fuzionați cu acea energie și cu energia semnului zodiacal și cu energia planetei respective, să vedem dacă funcționează. Fiecare dintre voi uitați-vă la voi și vedeți dacă funcționează pe pozitiv sau pe negativ. Pentru că Saturn și Neptun pot aduce inclusiv lucruri bune în zodia, nu în zodia berbecului, în zona berbec de pe harta ta natală, poate aduce lucruri bune, însă poate aduce și piedici. Depinde de cum folosim noi sau în ce manieră suntem în contact cu aceste energii. De-aia îmi doresc foarte tare să nu mai privim astrologia sau interpretările astrologice ca fiind vorba despre o planetă ca și cum ar fi fizică. Nu. Vorbim despre o energie, da? Bun, energia, cuvintele cheie, să zicem așa, în ceea ce îl privește pe Saturn, uh, pe pozitiv, reprezintă ambiția, reprezintă prudența, reprezintă disciplina, datoria, um, regulile, eforturile pe care le facem, organizarea, răbdarea, practicitatea, realitatea și seriozitatea, da? Asta ne conferă ce? O structură, un statut. Saturn este planeta timpului, e ca și cum tic-tac, tic-tac, trece timpul, hai să facem, trebuie să facem treabă, trebuie să ne maturizăm, trebuie să ne adultizăm, da? Ca să mai zâmbim un pic. Și bineînțeles că este considerată și planeta karmei, într-un fel sau altul, sau a, cum se spune, a cauzei și efectului, da? Pe negativ, Saturn poate fi acea figură de autoritate care ne impune niște limite, care ne cere, într-un fel sau altul, să ne disciplinăm sau să fim serioși. Este acea figură de autoritate care ne spune e de datoria ta să faci X lucru, ne, ne impune niște reguli, niște limite. De multe ori putem să, pe negativ, putem să simțim foarte multă frică, depinde în ce context suntem în conexiune cu această energie planetară, da? Um, Ne inhibă, ne produce frică, ne face mult prea serioși, ne face să ne simțim obligați să facem anumite lucruri, da? Saturn este guvernatorul Capricornului și știm foarte bine că fraza de bază a Capricornului este trebuie să fac. Și se încarcă și se încarcă. Asta este cumva contextul lui Saturn pe negativ și mai are și tradiția. Pentru că este o energie foarte tradițională, cumva moștenită așa din tată în fiu, da? Pentru că toți am avut o figură de autoritate în copilăria noastră care au încercat, da? Sau figuri de autoritate, au încercat să ne disciplineze într-un fel așa cum au știut pe vremea lor, noi acum este de datoria noastră, cuvânt de bază pentru Saturn, e de datoria noastră ca adulți ce suntem să știm să, hai să zicem așa, să ne responsabilizăm și să ne asumăm, să ne structurăm în așa fel încât viața noastră să fie cât mai bine așezată. Cam asta este așa, în mare, da, să zicem, energia lui Saturn. Următoarea energie a lui Neptun, să zicem, pe pozitiv, Neptun vine cu compasiune sau este energia compasivă din noi înșine, este energia dizolvării, adică să putem să trecem peste ego-ul nostru, să putem să ca să introducem compasiunea, nu avem cum să... Nu există compasiune cu ego. Nu combină bine, da? Și de aia Neptun,
ca energie de dizolvare, pentru că se vorbește foarte mult de dizolvare când vorbim despre Neptun, ca dizolvare este dizolvarea pur și simplu a ego-ului nostru și să știm să fim un pic mai smeriți, aș spune. Ce mai are pe pozitiv? Creativitate, visare. Suntem foarte visători în general acolo în energie neptuniană. Când ne regăsim în energie neptuniană este atunci când visăm. Visăm, um, ne simțim așa ca într-un fel de extaz, suntem pe pozitiv, ca să ne înțelegem, da? Suntem mai iertători, mai trecem cu vederea mai multe lucruri, ne simțim fascinați așa de viață, mm, idealizăm foarte mult, suntem foarte imaginativi, nu știu dacă e corect în românește, însă imaginația, inspirația, intuiția, când suntem conectați cu energia lui Neptun pe pozitiv, suntem nu într-o bulă, da? Nu într-o bulă, suntem foarte conectați cu intuiția, cu inspirația, imaginația, cum știu acum, că nu mi-am făcut, am doar câteva fițuici aici, nu vreau să mai fac materiale la care să muncesc o săptămână, de exemplu, ci vreau să mă las inspirată la ce mi iese să spun în momentul de față. Așadar, acum eu sunt conectată cumva cu energia neptuniană și sper să rămân pe pozitiv, pentru că asta îmi doresc. Sub tot ceea ce, e ca și cum suntem conectați la o energie spirituală, într-un fel sau altul, foarte subtilă, pe care nu o detectăm, adică Neptun ca energie nu e cumva palpabil, este o planetă, ca corp ceresc, este gazoasă, din câte știu, sper să nu greșesc, că nu le am pe sertărașe, eu n-am sertărașe în cap, mi-ar plăcea să am, însă este o energie foarte subtilă. Nu te poți conecta cu Neptun decât când te deschizi către orice, când te deschizi către imaginație, inspirație, da, acei artiști care sunt atât de inspirați încât poate au un vis profund, se trezesc dimineața și încep să compună o melodie sau, din câte mi-aduc aminte, tabla lui Mendeleev a fost așa, a fost scris așa, anumite uh, da, căutați probabil că o să găsiți pe undeva, eu nu știu, nu mai țin minte unde am citit, însă unele dintre substanțele sau gazele care sunt pe tabla lui Mendeleev au fost pur și simplu așa au fost descoperite prin vis. Da? Deci aici când vorbim despre căutați în voi dacă sunteți conectați cu energia lui Neptun pe pozitiv, pentru că vom vorbi și despre partea negativă. Așadar, când ne conectăm la necunoscut, la această nu știu, iubire necondiționată, către cine, către toată lumea, Deci, Neptun este planeta care ne face să fim atât de compasivi încât să împărțim din suflet, da? Din suflet, să fim empatici și să oferim celorlalți, nu neapărat iubire necondiționată, pentru că eu nu pot să iubesc necondiționat pe, nu știu, decât copilul, ne-l putem iubi necondiționat, da? Însă, oferi din suflet, da? Necondiționat oferi cuiva ceva. Asta nu înseamnă că trebuie să fie în detrimentul tău aici. Cu Neptun trebuie să avem grijă pentru că e cumva foarte nebulos. De aia spun că putem să cădem foarte repede în partea lui negativă. Însă, deocamdată suntem pe cuvintele cheie pe pozitiv. Sacrificiu. Energia sacrificiului în ceea ce privește pe Neptun poate fi pozitiv, însă, da, sacrificiul pe care îl facem pentru ceea ce iubim, pentru ceea ce vrem să dăruim, e nevoie să facem anumite sacrificii. Putem să facem sacrificiul pe pozitiv sau putem să facem un sacrificiu pe negativ în care să devenim propria noastră victimă. Ne martirizăm pentru alții, le facem bine doar lor și noi ne sacrificăm și avem o viață de rahat, ca să nu zic de altfel.
Neptun are legătură cu misticismul, cu spiritualitatea, cu astrologia, cu tarotul, cu tot ce înseamnă științe oculte, da. Are legătură cu sensibilitatea și cu empatia și cu transcendența. Transcendența ce înseamnă? Din punctul meu de vedere, să transcenzi înseamnă să știi să fii și cu picioarele pe pământ, dar și conectat la divinitate sau la, uh, nu știu, la tot ce există în această viață, chiar dacă nu vedem, da? E ca și cum nu neapărat crede și nu cerceta, însă este vorba despre credință. Crede că poți, crede că va fi bine pentru tine. Asta este partea pozitivă a lui Neptun. Acum, partea negativă a lui Neptun, în primul și în primul rând, eu aș spune fuga. Fuga de responsabilitate, într-un fel sau altul. Vorbește despre momentele noastre de confuzie, adicțiile. Adicții nu ne referim doar la alcool, tutun și alte chestii așa mai comerciale. Adicții de tot felul. Vorbim și despre adicții în ceea ce privește drogurile, vorbim și despre adicțiile cu telefonul în mână toată ziua, Netflix, TikTok-uri, habar n-am, fuga de realitate este partea negativă a lui Neptun. Adicțiile sau narcotizarea, că am mai vorbit și luna mai despre Neptun cu narcotizarea timp de 14 ani în zodia peștilor, mulți dintre noi ne-am narcotizat mai mult decât să fim conștienți de, de viața noastră, da? Minciuna, deziluzia când se produce în noi, în momentul în care am stat și am pierdut timpul, cum am vorbit despre Saturn, pentru că Saturn și Neptun sunt împreună de 3 ani de zile. Au fost în zodia peștilor, acum vor trece în zodia berbecului împreună pentru 3 ani de zile. Când suntem dezamăgiți și ne deziluzionăm, în momentul în care nu suntem cu picioarele pe pământ, da? Când suntem pe partea negativă a acestei energii neptuniene. Evadarea, fuga, după cum am spus, fuga de realitate, evadarea, fantezia, în momentul în care trăim în fantezie iluzorie, 7 de cupe din tarot, uitarea, ca și când suntem cu capul în nori. Am uitat ce am vrut să zic, am uitat ce vreau să fac astăzi, sau am uitat ce trebuia să cumpăr, sau am uitat că trebuia să ajung la o întâlnire. Toate aceste cuvinte cheie sunt tipice lui Neptun pe negativ. Nebunia și ceața, nebunia. De ce spun nebunia? Pentru că Neptun guvernează casa 12 și casa 12 este casa instituțiilor de stat și acolo intră și spitalele psihiatrice în general, pușcăria, da? Instituții de stat unde sunt, hai să spunem așa, unde sunt închise anumite persoane care au probleme psihice. Da. De aia, de multe ori, când exagerăm cu energia lui Neptun, o luăm pe cărări. Da? Este o planetă destul de subtilă și destul de periculoasă dacă nu o înțelegem și nu înțelegem efectele acestei energii în noi înșine. De aia, cred că e mult mai bine să fac așa interpretările astrologice ca să puteți să înțelegeți cu ce poate veni Neptun, cu ce poate veni Saturn în semnul berbecului. Pe negativ mai vine cu acea ceață despre care vorbeam, cu incertitudine, adică suntem așa în acea ceață în care zicem, aoleu, și o fi bine să fac asta, nu o fi bine să fac asta. Când suntem nu neapărat indeciși, ci nu văd drumul corect. E ceață mare, nu știu dacă la 2 metri de mine e vreo groapă și o să cad în ea, da? Cam așa ceva e energia.
Martirizarea și sacrificiul pe negativ, cum am spus mai devreme, sunt teribile, așadar aveți mare, mare grijă. Bun, vi le-ați notat, da? Pentru că vom vorbi în aceste cuvinte cheie, în, această, în acest material. În legătură cu berbecul, pentru că aici se activează zona berbec de pe harta fiecăruia dintre noi, pe pozitiv, berbecul înseamnă acțiune. Și vreau să rămână foarte clar pentru că tu ai berbecul pe harta ta natală undeva, da? Și așa că trebuie neapărat să ții cont de aceste cuvinte cheie ca să înțelegi ce se va întâmpla în zona berbec de pe harta ta natală în această lună. Acțiune, aventură, agresivitate pe pozitiv poate fi foarte bună pentru că agresivitatea pe pozitiv ne face să fim competitivi, ne face să fim combativi ca să putem să obținem ceea ce ne dorim. Este un semn zodiacal de acțiune care de acțiune, de impuls și de individualism într-un fel sau altul egoist, dar nu este vorba despre acel egoism nesănătos care calcă pe cadavre, poate fi, dar asta ține de fiecare dintre noi, pentru că eu sunt o egoistă. Eu întotdeauna am fost o egoistă. Însă, în ce sens am fost egoistă și sunt egoistă? În sensul în care eu dacă vreau ceva pentru mine, nu mă duc să cer, dă-mi acel ceva pentru că mi se cuvine. Nu, eu lupt să am, să obțin singură, prin propriile forțe, ceea ce îmi doresc. Asta înseamnă egoism? Da. Sănătos? Da. În momentul în care eu mă duc și cer și spun tu trebuie să-mi dai respectivul lucru sau tu trebuie să-mi faci aia, atunci e un egoism nesănătos. Pentru că eu voi încerca să te calc pe tine pe cap ca să ajung să-mi împlinesc dorința. Așadar, berbecul înseamnă dorință de acțiune individualistă pentru a obține un obiectiv clar. Berbecul are o țintă, întotdeauna are viziunea de tunel. Știți, acel, cum se cheamă? Că se cheamă berbec, da? De vin mascații și sparg ușile să intre peste lume în casă? Ăla se numește berbec. Așadar, berbecul, cunoaștem, dă cu capul în gard până rupe gardul, îi iei gardul din față și el tot se duce, deci aici e vorba despre o țintă. Zona berbec de pe harta ta natală în această perioadă se activează foarte tare prin nevoia de acțiune a unui obiectiv clar, cu o viziune de tunel. Berbecul are energia de a fi combativ și competitiv și sigur pe el însuși, curajos, îndrăzneț, energic și pasional. Acum, pe negativ, da, toate aceste... Berbecul vorbește despre dorință. Dorința, când vorbim despre berbec, nu doar vorbim despre dorință sexuală. Da, de ce nu? Berbecul este foarte sexual și foarte pasional, însă nu vorbim doar despre asta. Aici putem să vorbim despre dorința de uh, a obține, indiferent ce vrei să obții. Da? Berbecul este energia capabilă să-și obțină ceea ce își dorește. Ok. Bun. Pe negativ este impulsiv, nerăbdător, poate fi foarte complicat în momentul în care nu găsește niciun fel de uh, manieră în el însuși să se țină un frâu, este o energie dezlegată, merge impulsiv și se dă cu capul de toți pereții și nu înțelege că trebuie să se oprească, nu înțelege că trebuie să gândească, este gălăgios. Da, suntem gălăgioși și orgolioși, da? Așadar, pe violent, poate fi foarte violent, nu am scris aici, însă da, poate fi foarte, foarte violent berbecul. Am aici descrise anumite... Hai să vedem, pentru că e foarte interesant. În materialul pe care mi l-am pregătit nu am pus. Ok, pe pozitiv avem așa: curaj, îndrăzneală, tupeu, independență,
sinceritate, foarte sincer. Berbecul e atât de sincer încât, sau mă rog, în zona berbec de pe harta ta natală, ești atât de sincer încât poți să faci mult rău. Este direct, este intuitiv. Intuiția berbecului este una uh, nu este intuiția unui semn de apă, de exemplu. Este acțiune intuitivă, ca și cum dacă el știe că obiectivul ăla este bun pentru el, el se duce, nu stă. Da? Ideea care este că oricât de mult ar eșua sau oricât de mult ai eșua în zona berbec de pe harta ta natală, întotdeauna te vei ridica. Pentru că energia berbecului este una de nu cunoaște, hai să spunem că nu cunoaște, nu că nu cunoaște eșecurile, nu cunoaște frica de eșec. E ca și cum, da, domne, eu asta e, greșesc, nu e nicio problemă, mă ridic în picioare, o iau de la capăt. Berbecul se ridică, da. Așadar, tu chiar dacă nu ești berbec, acolo unde ai berbecul pe harta natală este casa respectivă e îmbibată cu această energie, da? Deci, luptător, antreprenor, wow, să inițieze lucruri, îi place foarte tare, este foarte vital, e plin de energie, focalizat într-un singur punct, creativ, este constructorul propriei vieți, individualist, îi place să facă lucrurile singur, prietenos, zâmbitor, idealist, protector, e foarte protector cu cei dragi sau cu cei slabi. Luptă împotriva injustiției. Are o parte foarte inocentă, însă este ambițios, competitiv, generos, sentimental, chiar dacă nu pare. Foarte sexual, bineînțeles, și sensibilitate la ignoranță. Nu suportă să nu fie băgat în seamă, așadar, mare grijă. Bun, pe negativ este, am spus mai devreme că este sănătos să fim egoiști într-un mod sănătos, însă există și o manifestare agresiv egoistă în anumite circunstanțe. Vorbim despre teritorialitate. Berbecul este un semn sau o energie teritorială. Individualismul pe pozitiv despre care am vorbit mai devreme, unde pe pozitiv înseamnă îi place să facă lucrurile singur, pe negativ individualist este că nu ține cont de părerile celorlalți. Da, e o mare problemă cu berbecul pe partea asta, da? Pe partea negativă. Impulsivitatea pentru că nu gândește de 2 ori înainte să facă un lucru și poate să intre în probleme. De foarte multe ori, în zona berbec intrăm în probleme din cauza impulsivității, dacă nu gândim de 2 ori înainte. Aventurier, îi plac aventurile și nu vorbim doar despre aventurile, nu știu, sexuale sau așa, pentru că cuvântul aventură în românește sună doar în sensul ăsta, însă nu-i doar despre asta. Aventurier, îi place uh, acțiunea, nu se plictisește foarte repede, da? Deci în zona berbec tu te plictisești foarte repede acolo, trebuie să detectezi casa ca să știi unde ai nevoie constantă de acțiune, ca să ne înțelegem. Nerăbdător, pe negativ, egocentric, infantil, da? Tiranic, gelos, posesiv, imprevizibil, temerar și arogant. Așadar, avem activitate în zona berbec, avem aceste două secțiuni, pozitiv și negativ, din fiecare aceste energii și va trebui să le combinăm cu casa respectivă în care se află berbecul. Însă, trebuie să trecem mai departe pentru că vom vorbi despre Uranus în această etalare, auzi, am rămas cu... Vom vorbi despre Marte, vom vorbi despre Jupiter. Hai să vorbim despre Marte, care oricum are legătură cu berbecul, da? Chiar dacă în momentul de față se află în Leu,
Marte înseamnă acțiune, agresivitate, curaj, competiție, impuls, aproape foarte, foarte asemănător cu ceea ce am spus despre berbec, pentru că na, este um, planeta care guvernează berbecul. Um, Energie masculină. Este foarte clar că vorbim despre energie masculină foarte activă în această lună. Vorbește despre forță, potență, inițiativă, pasiune, furie, voință, da? Aici cu Marte e ca și cum suntem pregătiți pentru orice, da? Jupiter. Jupiter este planeta abundenței. Se vorbește foarte mult despre Jupiter ca și cum ar fi marele benefic. Însă, Jupiter trebuie să înțelegem că este o planetă atât de abundentă încât maximizează sau mărește și nu se mulțumește aproape niciodată cu a face un lucru sau a ajunge la un lucru, la un final. Întotdeauna vrea mai multe, ca și cum e planeta nemulțumitului, să zicem. Vrea mai mult și mai mult și mai mult, da. Așadar, nu știu cât e de... Nu neapărat că nu e benefic, însă trebuie să ținem foarte mult cont pentru că suntem pe repede înainte, energia este foarte activă pe masculin, pe a face lucruri și eu știu că Jupiter intră într-un semn zodiacal de apă în rac, însă este, să nu uităm că racul este un semn foarte interesant. Racul este un semn de apă, însă este un semn de acțiune. Are un fel de amestecătură de energie, pentru că e un semn cardinal, da? La fel ca berbecul. Are o energie foarte amestecată între feminin și masculin. Se spune că zodia racului este feminină, însă acțiunea este una masculină. Jupiter este o planetă masculină care vine să activeze zona RAC de pe harta noastră natală. Din nou vorbim despre o acțiune în zona RAC. O acțiune mult mai puternică, mult mai mare. Vom fi pe repede înainte. Jupiter este planeta încrederii în noi înșine sau a credinței, să zicem într-un fel sau altul. Este planeta aspirațiilor noastre cele mai înalte, a idealismului. Și aici vorbim despre idealism, pentru că e ca și cum cu Jupiter, întotdeauna, Jupiter acționează în noi înșine ca fiind o busolă după care noi ne ghidăm. Nu știm de unde ne vin așa anumite sentimente sau anumite nevoi să acționăm și e ca și cum ceva în mine îmi spune că eu trebuie să fac aia, trebuie să merg încotro, în stânga, în dreapta, nu știu, acum mie îmi zice ceva în mine că eu trebuie să fac aia, da? Am o mare credință sau o mare încredere în mine și zic, pe acolo e drumul și mă duc. Însă, acolo unde vreau să mă duc, vreau să fie așa, wow, wow, vreau să fie, nu pot să fie wow, wow, așa trebuie să fie, da? Cumva. Așadar, aici vorbim despre Jupiter ce aduce? Abundență, aspirații înalte, credințe, noi filozofii de viață, generozitate. Este o energie de generozitate. Putem să fim mult mai generoși din punct de vedere emoțional, bineînțeles, pentru că va intra în semnul racului. Este planeta speranței, ca și cum Jupiter este cel care întotdeauna acționează ca un fel de protector în noi înșine și ca și cum speranța care nu moare niciodată. Cam asta este cumva pe pozitiv Jupiter. Optimismul este foarte caracteristic, dar optimismul poate fi toxic, atenție, sau poate fi pe negativ. Nu vorbim neapărat doar pe optimism pe pozitiv, pentru că toți avem în noi energie de optimism, însă în momentul în care vedem că situația nu este ok, optimismul exagerat, da, cum este Jupiter, o planetă exagerată de exagerare, um, optimismul exagerat este dăunător, aș spune, pentru că aduce dezamăgire, da. Fiind o planetă care aduce și foarte mult
idealizare sau idealism, că o să reușim, că o să facem, că o să dregem, putem să ne dăm după aia cumva cu capul de pereți. De aia trebuie să avem grijă. Este planeta care aduce energii pozitive și care se bazează pe adevăr. Adevărul, atenție, aici cu adevărul poate fi pe negativ, pentru că vorbim despre adevărul fiecăruia dintre noi, da? Jupiter este considerat ca fiind mm, maestrul, ghidul spiritual, într-un fel sau altul. E ca și cum ar fi marele preot, ca să ne înțelegem, da? Din tarot. Marele preot din tarot. Care, acum că zic lucrurile astea, nu are legătură cu faptul că marele preot în tarot guvernează taurul, da? Nu are legătură. Ne arată anumite dogme, adevărul jupiterian al fiecăruia dintre noi este adevărul nostru, așa, dogmatic. Dacă eu cred că pentru mine tarotul sau astrologia înseamnă uh, o unealtă sau înseamnă unelte după care mă pot ghida în viață, este adevărul meu și pot să o țin pe a mea ca dusa de acasă și să zic, doar ăsta este adevărul suprem, da? Cam asta este energia pe negativă al adevărului. Însă, Jupiter este o energie care ne aduce acea sinceritate, da? Deschidere, suntem foarte sinceri, spunem adevărul în față când vorbim despre Jupiter și așa mai departe. Încrederea sau credința în noi înșine, înțelepciunea. Este planeta înțelepciunii. Însă, când ajungem să devenim înțelepți, în momentul în care, bineînțeles, explorăm, pentru că Jupiter este o planetă de explorare care ne face, ne ațâță, ne incită să explorăm teritorii noi. De aceea este, hai să spunem așa, guvernează Casa Noua, care este Casa Călătoriilor în străinătate, de exemplu, să um, ne deschide drumurile într-un fel sau altul ca să cunoaștem culturi noi și să găsim un alt sens în viață. Asta este pozitivul lui Jupiter. Pe negativ este că nimic nu este suficient. Întotdeauna vrem mai mult și mai mult și mai bine și mai amplu și mai exagerarea este una dintre părțile negative cu care vine Jupiter ca energie. Dogma și excesurile. Excesurile pot fi de tot felul. Vorbind despre rac, pentru că acum el intră în rac, vorbim despre excese pe negativ, da, vorbind, excese emoționale, pentru că vom vorbi despre rac și pe pozitiv și pe negativ ca să vedeți în ce fel se va activa acea zonă rac, da, cu Jupiter combinat cu energia racului. Vorbim despre exces emoțional, exces de sacrificiu, poate fi exces de a mămoși, pentru că racul este energia maternă, care energia aliment din fiecare dintre noi și putem să fim exagerat de mămoși sau exagerat de părinți, să fim mai mult mama răniților, cum ar veni, decât să fim noi înșine. Deci energia e cumva contradictorie între ce se întâmplă în Berbec cu Saturn și Neptun și ce se va întâmpla în Rac cu Jupiter și, bineînțeles, cu Marte în Leu și cu Uranus care va trece și el la rândul lui în zodia Gemenilor. Acum, putem să vorbim și despre depresii cu Jupiter în Rac. Atenție, deci aici Jupiter vine și mărește și pune lupa pe zona Rac de pe harta noastră natală, depinde cum este ea, uh, am, uh, cum o avem, energia Racului, da? Acum, hai să vorbim despre Rac. Nu mai puțin, că am aici. Racul
Nu ca persoană, ca energie, da, este o energie amabilă, este o energie simpatică, sensibilă, protectoare, da, pentru că vorbim despre racul, când vorbim despre rac, vorbim despre animalul crab, acela care are clești și o carapace, da? Și asta ne arată faptul că este protector, este o energie protectoare, da? Care în primul rând se protejează pe el însuși și apoi se protejează de cei din exterior, că de-aia are cleștii, da? Care să facă, cu care să atace. Este singura armă pe care o are racul la dispoziție să atace acei clești. Și când un rac te atacă, ori taie, rupe, pentru că rupe oasele, da? Ori e foarte tăios. Mm? El pe pozitiv este foarte amabil, simpatic și sensibil și protector, visător, precaut, destul de precaut, da? Patriotic, da, e cu instinctul de casă, cu instinctul de familie. Racii se nasc cu acest instinct, însă, bineînțeles că nu vorbim doar despre persoanele rac, ci vorbim despre zona noastră rac. Acolo unde avem racul, acolo suntem mai maternali, mai protectori, mai patriotici, mai empatici, simpatici, amabili și sensibili, da? Pe negativ, tinde să trăiască în trecut, pentru că racul are de văzut cu familia, cu tradiția, cu trecutul, de ce nu cu trecutul foarte îndepărtat în copilăria noastră. Guvernează casa a patra, care vorbește despre acest context de familie. Dependent emoțional, pe negativ, energia racului este de dependență emoțională, de posesivitate, neiertare. Ne este foarte greu în momentul în care în casa în care avem racul, dacă suntem răniți, suntem neiertători. Ne este foarte greu să iertăm. Da. O altă fațetă negativă sunt stările noastre emoționale schimbătoare, pentru că racul înseamnă emoții, partea noastră emoțională cea mai profundă. Ne victimizăm foarte mult când suntem pe negativ în energia racului în exces și manipulare emoțională. Da. Deci cam asta este, hai să spunem, într-un fel sau altul. Însă, pe pozitiv, vorbim despre afecțiune, suntem primitori, suntem afectuoși, suntem emoționali, empatici, uh, sensibili, sentimentali, destul de vulnerabili, de aceea, din punct de vedere emoțional, destul de vulnerabili și de aceea trebuie să încercăm să fim foarte, foarte atenți dacă noi funcționăm bine pe zona RAC, dacă funcționăm pe pozitiv sau funcționăm pe negativ. Pe negativ aici mai am scris nesiguranță. Ne ca și cum nu are încredere în, în ce simte, câteodată nu are încredere în ce percepe, pentru că are o intuiție foarte bună, însă intuiția este, hai să spunem, îndreptată către a-și da explicații negative. Da. Nostalgic, trăiește foarte mult cu gândul în trecut. E ca și cum trecutul nu-l părăsește niciodată. Mm. Și subiectivitatea. În zona RAG suntem foarte subiectivi. Acolo nu poate să înțeleagă nimeni cu noi, pentru că e vorba despre emoțiile noastre. Dacă eu simt, nu știu, că mi-ai făcut rău, de exemplu, da, pentru că vorbim despre emoții, dacă eu simt că mi-ai făcut rău și n-am cum, pe negativ nu pot să te iert, e neiertător ce mi-ai făcut, da, e clar că este din punctul meu de vedere. E foarte subiectiv, e foarte subiectiv ceea ce simt. Dacă m-aș duce la terapie și terapeutul mi-ar arăta o altă fațetă a poveștii pe care eu mi-o spun cu subiectivitate, mă poate ajuta să-mi schimb părerea. Însă în principiu,
luăm personal totul. Povestea e a noastră, durerea e a noastră, e complicat să o schimbăm. Să ne schimbe cineva părerea, da? În zona RAC. Acum trecem la leu, pentru că leul este activ cu Marte acolo până pe 17 mai. Leul, pe pozitiv, vorbim despre generozitate, creativitate, majestuositate, nu știu dacă e corect, da, leul, sau mă rog, energia leonină, să zicem așa, este de rege și regină, acolo strălucim, da, sau căutăm să strălucim. Suntem creativi când suntem pe pozitiv în energia leului sau pe casa respectivă unde avem leul. Suntem generoși, mărinimoși, entuziaști, veseli, loiali, foarte multă loialitate pe pozitiv. Când vorbim de energia leului pe pozitiv, vorbim despre sinceritate, loialitate, strălucire, căldură. Leul guvernează zona inimii, așadar vorbim despre aceste energii. Suntem foarte generoși, însă când vorbim despre partea negativă a energiei leonine, vorbim despre dramatism, da? Teatralitate foarte mare. Facem o dramă din orice când suntem cu energia negativă a leului. Suntem orgolioși, încrezuți, făloși, vai, ne fălim și ne dăm mari că ia uite cine suntem noi, cine mi eu, că am mai zis eu și netarările mele vorbesc așa câteodată, și aroganți, narcisiști, putem să cădem în multe extreme, însă în linii mari cam asta este pozitivul și negativul din semnul leului. Ce mai avem? Mai avem despre Pluto și Uranus n-am vorbit, bineînțeles. Hai să vedem. Pe unde le avem aici? Ok. Uranus. Uranus pe pozitiv înseamnă schimbare. Înseamnă ruperea regulilor. Este foarte ok să rupem regulile câteodată. Da? Mi-aduc aminte că și într-un anumit set de oracol de tarot pe care l-am, este un mesaj care spune exact așa: câteodată trebuie să știi să rupi regulile sau ceva de genul. Este foarte ok să rupem regulile câteodată, pentru că avem aici, e bătălia între Saturn și Uranus întotdeauna, noi înșine, da? Între acea energie de aoleu, eu sunt o persoană adultă, cum să fac eu nu știu ce, da? Adică cum să mă folosesc de energia lui Uranus să rup niște reguli când acele reguli sunt bine implementate în mine? Pentru că dacă eu îl am activ pe Saturn în interiorul meu ca energie pe negativ, unde limitele sunt propriile mele limite pe care eu mi le impun din cauza că, vezi, Doamne, am o vârstă, da? Eu mă apropii de 50 de ani, am 47 de ani. Am început cu canalul ăsta acum 3 ani, cred că sunt, la 44 de ani, ca și cum, poate, eu nu arăt la 47 de ani, dacă aș fi arătat cumva, hai să zicem, mai în vârstă, probabil că aș fi fost foarte judecată. Nu spun că nu mi s-au spus anumite lucruri. Te-ai apucat să faci că e pentru copii cumva, adică doar pentru tineri. Rupe regulile. De ce să-ți autoimpui tu niște limite care te pot, care rupând regulile nu știi dacă ajungi, nici nu știi unde poți să ajungi când rupi niște reguli. Bineînțeles, nu te-am pus să rup reguli aiurea. Când vorbim despre legi, norme cu Saturn, da, când trebuie să respecti legea, tu n-ai cum să rupi niște limite. Aici este foarte clar că trebuie să înțelegem dinamica dintre energii, da? Așadar, Uranus pe pozitiv vine cu schimbare, vine cu ruperea regulilor, cu detașare. Este foarte ok să fim detașați în anumite momente din viața noastră, pentru că dacă stăm și rămânem, mai ales când rămânem îmbibați în energia racului, mai ales când rămânem îmbibați în energia lui Neptun, pe negativ mai ales, da? Când ajungem să devenim victimele propriilor noastre acțiuni, ce facem?
E ok să știm să ne detașăm în anumite momente. Uranus este energia din noi care ne ajută să ne detașăm în momentele cheie din viața noastră, când trebuie să știm că trebuie să rupem niște reguli ca să ne fie bine nouă, pentru că noi trebuie să învățăm să fim, în primul rând pentru noi, ca totul în viața noastră să funcționeze, eu trebuie să învăț să fiu bine întâi eu și apoi restul, da? Fraza din Biblie, pentru că este foarte prost tradusă și foarte prost înțeleasă, care se spune iubește-ți aproapele ca pe tine însuți, cum pot eu să pretind că eu îți fac ție un bine și că te iubesc dacă eu nu sunt în stare să mă iubesc și nu-mi fac mie bine? Asta trebuie să schimbăm cumva modul în care ni s-au prezentat aceste fraze, ca să începem să trăim și noi ca oamenii sănătoși la cap, da? Bun, hai să mai zâmbim un pic că sunt prea serioasă și nu-i treabă. Bun, deci e foarte ok să ne detașăm în momente cheie. Excentricitatea este una dintre cuvintele, unul dintre cuvintele, un cuvânt, unul dintre cuvintele care îmi plac foarte tare. De ce? Ok, eu înțeleg, nu putem să fim cu toții la fel de excentrici, însă fiecare suntem excentric în felul nostru. De ce să nu ne dăm voie? Da. Pentru că Uranus este planeta care, la fel, este foarte, planeta, energia, care este spontană, cumva. E ca și cum, doamne, dacă, uite, eu m-am vopsit gri așa, cumva. Sunt excentrică într-un fel sau altul. De ce să nu-mi dau voie, da? Adică sunt anumite lucruri care, din nou, Saturn poate e mult prea puternic ca energie în tine și nu îți dai voie să faci anumite lucruri pentru că ți se par ieșite din context. Excentricitatea, pentru mine, se poate interpreta în toate felurile, fiecare suntem, hai să zicem așa, putem să o interpretăm cum vrem, însă nu înseamnă neapărat că trebuie să faci cine știe ce, Doamne iartă-mă, să-ți faci găuri în cap ca să arăți că ești tu conectat cu Uranus, ca să ne înțelegem, da. Uranus este o planetă electrică, aduce foarte multă electricitate, într-un fel sau altul. Persoanele care au foarte mult sau sunt conectate foarte mult la energia lui Uranus sunt persoane care nu neapărat că sunt electrice pentru că atrag foarte mult atenția, sunt persoane care uh, mie mi se întâmplă de foarte multe ori, mai ales iarna, că e, și pentru că e aer uscat, da, pentru că Uranus este o planetă de aer, guvernează semnul Vărsătorului. Uh, Mi se întâmplă să mă corentez, mă ating de obiecte sau chiar și de soțul meu, da, corentăm între noi și la supermarket când mergem și așa mai departe. Asta nu înseamnă neapărat că e Uranus, însă e vorba de faptul că în tine uh, activitatea energetică din tine este foarte mare și ăla e Uranus din tine, ca să ne înțelegem, da? Și când vorbim despre electricitate, nu vorbim doar despre faptul că te curentezi sau că, nu știu, da? Nu, e vorba despre ai, nu știu, electricitatea neuronală, pentru că fiind o planetă care guvernează un semn de aer, care aerul înseamnă mentalitatea noastră și așa mai departe, sau modul în care funcționăm din punct de vedere mental, conexiunile neuronale sau așa electrice, da, pentru că sunt conexiuni electrice în creierul nostru, sunt foarte, foarte active, da. Persoanele care au un Uranus dominant, să zicem, pe harta lor natală, Uranus, de exemplu, în vărsător sau vărsătorul în casa 1 sau în alt unghi al hărții natale, adică aici în casa 1, în casa 7, în casa 4 și în casa 10 sunt persoane foarte, foarte active din punct de vedere mental. Da? Uranus este energia care ne atrage să experimentăm în această viață, dar să experimentăm la nivel mult mai deschis din punct de vedere mental. Guvernează vărsătorul care este un semn fix, însă mentalitatea sau deschiderea noastră este către a experimenta când vorbim de energia lui Uranus pe pozitiv.
Libertatea, fraternitatea, am mai vorbit despre asta, și egalitatea, da, sunt, să zicem așa, cuvinte de bază pe pozitiv în ceea ce îl privește pe Uranus. Independența, mintea superioară, adică căutăm tot timpul să creștem din punct de vedere mental. Eliberarea, mm, eliberarea sau libertatea, pentru că de aia vorbim despre libertate. Când spunem Uranus, spunem schimbare și libertate, independență. Când nu avem aceste energii active în noi, Uranus, când intră într-o casă astrală a noastră și noi nu suntem deschiși către a experimenta lucruri noi, a face schimbări în viața noastră, a rupe regulile, a știi, să ne detașăm, când nu luptăm într-un fel sau altul pentru a trăi așa cum ne dorim, liberi, nu liberi. Că acum eu nu vreau să începem să înțelegem că eu zic lăsați-vă locurile de muncă și faceți ce vreți și ce vă place. Nu, Doamne ferește, că avem nevoie de Saturn, că suntem adulți și cu capul pe umeri, da? Trebuie să vin cu picioarele pe pământ, însă să știi să te eliberezi, pentru că Uranus asta cere, eliberare de toate acele lucruri care te constrâng, care nu te lasă să trăiești așa cum de fapt tu ți-ai dori. Pentru că fiecare dintre noi avem în interiorul nostru o dorință. Unde se vede dorința? Pe horoscopul nostru, pe harta noastră natală, acolo unde avem soarele în casa respectivă și în semnul zodiacal respectiv. Planetele care se află lângă soare aduc o altă, uh, hai să spunem, se vede care este dorința noastră cu adevărat. Însă asta o vom învăța pe parcurs în cursul pe care îl voi uh, termina. Cred că anul ăsta, nu știu, voi vedea. În fine, pe negativ, Uranus ne vorbește despre acea energie din interiorul nostru în care simțim haos sau fiind, atenție, aici foarte important, începând de la Saturn, de la planeta Saturn, Uranus, Neptun și Pluto sunt energii care pot, cum să zic eu asta ca să înțeleagă bine, le putem simți ca fiind din exteriorul nostru. Adică e ca și cum eu nu simt haos înăuntru meu în ceea ce îl privește pe Uranus pe negativ, ci simt că în jurul meu este o grămadă de haos. Uranus este turnul din tarot, de exemplu, da? Cu Saturn simt că cei din exterior mă limitează, nu sunt eu cel care îmi pun limite, da? Deci se poate și așa, pentru că sunt planete, hai să zicem, transpersonale, cele mai îndepărtate de Soare și nu captăm și tindem să spunem că sunt cei din exterior care îmi produc haos în viața mea, cei care îmi distrug viața sunt ceilalți, nu o iau ca și cum această energie există în mine, este pe negativ sau o manifest pe negativ și eu nu-mi dau seama. Pentru că eu pot să-mi provoc haos singur în viața mea. Da? În momentul în care, de exemplu, sunt centrată doar pe energia lui Uranus, care Uranus în mitologie, am mai vorbit despre el anul trecut, cred, sau acum 2 ani, nu mai țin minte exact, când am vorbit despre Saturn și Uranus. Îmi aduc aminte că am vorbit despre Uranusul mitologic, care Uranus și Saturn erau tată și fiu în mitologie, da? Saturn era fiul lui Uranus. Acum, nu știu cât o să iasă de lung acest video, însă mie cum îmi place să vorbesc, na, asta e, cine are plăcere să mă asculte bine, cine nu, îmi pare rău, mai săriți și voi așa peste. Uranus era tatăl ceresc, da? Tatăl întregului univers, să spunem așa. El a fost cel care a creat, într-un fel sau altul, universul, se spune în mitologie. Și fiind atât de creativ acest Uranus, da? Crea și crea, pentru că în fiecare seară cobora pe pământ. Gaia era pământul, în mitologie este reprezentat de Gaia și Uranus este reprezentat de
cerul și pământul, da? Și noaptea, când se punea noaptea, ca și cum cerul se așeza peste Gaia și îi făcea câte un copil. Vorbește mitologic sau metaforic, vorbește despre a crea. De fiecare dată crea, în fiecare zi crea câte un copil, să zicem, între ghilimele, metaforic vorbind, da? Însă, niciodată nu-i plăceau creațiile lui, ca și cum a creat de toate. A creat și zei, a creat și pentru că Saturn, Jupiter sunt fiii lui, da, într-un fel sau altul în mitologie. Căutați, dacă vreți, nu vom vorbi despre mitologie, însă ca să se înțeleagă un pic excesul de energie a lui Uranus, mai ales pe negativ, în noi înșine, și de ce avem nevoie de energia lui Saturn, da? Pentru că în momentul în care Uranus crea și crea și crea toți acei copii metaforici, îi introducea în burta Gaiei, adică îi arunca înapoi, cum ar veni în pântec. Printre care, bineînțeles, că Gaia s-a săturat la un moment dat de atâtea chinuială și l-a rugat pe Saturn, care era fiul cel mai mare, dacă nu mă înșel, nu vreau să greșesc, însă asta mi-aduc eu aminte, sau mă rog, și-a chemat toți copiii și a întrebat care dintre ei poate să o ajute să îl uh, castreze pe Uranus pentru că nu se mai poate cu el, da? Și Saturn a fost cel care s-a oferit. Saturn l-a castrat pe Uranus și i-a aruncat testicolele în ocean și din punct de vedere mitologic, din testicolele, sau mă rog, da, din testiculele aruncate în ocean s-a format spumă și din acea spumă s-a născut Afrodita, adică Venus. Este lungă povestea, însă ca să înțelegem, ce vreau să înțelegem din acest context este că cu un exces de energie a lui Uranus putem să fim foarte, foarte uranieni și să creăm și creăm haotic, pentru că aici vorbim despre acel haos, da? Creăm haotic fără noimă. Avem nevoie de Saturn care să castreze anumite, da? În care să ne responsabilizăm pentru creațiile noastre ca să nu creăm monștri, pentru că Uranus a creat zei, dar a creat și monștri. Așadar, într-un fel sau altul probabil se înțelege ce vreau să spun aici. Energia lui Uranus este activă în zodia Taurului deocamdată până pe 7 iunie și a fost activă 6 ani de zile, așadar a putut să creeze orice acolo, Taurul, da? Însă, trecem mai departe. Ce mai poate fi pe negativ în energia lui Uranus? Uh, Inconformismul, rebeliunea fără cauză, îi spun eu câteodată. Ai că n-ai niciun motiv, dar sunt rebel. Mă apuc așa și sunt în contra tuturor, nu... Pentru că e vorba despre rebeliune mentală. Bine, poate fi și fizică, însă rebeliune mentală. Nu, tu poți să-mi zici ce vrei, eu nu sunt de acord cu ce spui tu, pentru că vorbim despre un fixism mental. Am mai spus asta în nenumărate rânduri. Și extremismul. Putem să ajungem să fim atât de extremiști, încât să o ținem pe a noastră atât de mult, încât să ajungem să creăm, într-un fel sau altul, atât de multe tensiuni și atât de multe nebunii, încât poate fi foarte periculos pentru noi. Da? Mai departe, ce mai avem? Pe cine mai avem mai... mai avem de vorbit despre Pluto, preferatul meu, Pluto. Pluto și Saturn. Pluto și Saturn sunt planetele care ne așează cu picioarele pe pământ cel mai mult. Pluto pe pozitiv vorbește despre... Pluto reprezintă în tarot cartea moartea. Când vorbim despre cartea moartea, arcana moartea, vorbim despre moarte și transformare, pasărea Phoenix, da? Pluto guvernează Scorpionul, însă Pluto este ultima planetă descoperită și este cea mai îndepărtată și este cea mai mică planetă din univers, da?
E o planetă vulcanică, plină de vulcani, adică, însă are o peculiaritate foarte interesantă, nu știu dacă există cuvântul ăsta în românește, are forma de inimă. Putem să începem cu a-l descrie pe Pluto pe pozitiv ca fiind iubire, iubire cu adevărat, dar acea iubire, sau mă rog, acea energie de iubire în care te iubesc atât de mult încât te omor, da? Iubire și moarte. Ne înțelegem? Înțelegeți ce vreau să zic? Pe Pluto nu pot să-l combin doar pe pozitiv sau doar pe negativ, pentru că Pluto este o combinație. Pluto este o fuziune între aceste două energii. Când încercăm să descriem Scorpionul, vorbim despre Pluto, pentru că au similitudini foarte mari. Orice semn zodiacal guvernat de planeta de care este guvernat este îmbibat în totalitate. Așa cum am spus despre Berbec că este îmbibat de energia lui Marte fiind guvernatorul lui, la fel și Scorpionul este îmbibat de energia lui Pluto și de energia lui Marte, pentru că Marte este un alt guvernator al Scorpionului. Însă despre Pluto nu putem să vorbim doar despre pozitiv și despre negativ, pentru că cu Pluto energia, indiferent că este folosită pe pozitiv sau pe negativ, uh, combinată, fuzionată, este când funcționează într-un fel sau altul cel mai bine. Pentru că vorbim despre o energie obscură cu Pluto. Nu este ușor să ne conectăm cu energia lui Pluto din noi. În general, Pluto reprezintă, hai să spunem așa, noi, în fiecare dintre noi, energia noastră de putere, puterea personală. Dar puterea poate avea foarte multe, nu conotații, ci moduri în care este folosită. Hai să vedem ce am scris aici și după aia vedem ce îmi vine în cap să spun mai departe. Din punct de vedere pozitiv, vorbim despre evoluție, psihanaliză, regenerare, transformare, bogăție. Compulsiune, nu știu dacă să o pun pe pozitiv. Compulsiunea, sau mă rog, a fi compulsiv, ce înseamnă când îți iese din, din tine? Ca un vulcan, iese compulsiv ceva din tine. Poate să iasă pe pozitiv, poate să iasă pe negativ. Umbra noastră se află în energia lui Pluto. Când am vorbit despre Lilith în Scorpion, cei care nu ați văzut videoul, vă invit să-l vedeți pentru că e foarte asemănătoare. Lilith este, hai să spunem așa, fica mică, da? Fata mică a lui Pluto și Scorpionul e fata mare, dacă vrei, da? Cea mare și cea mică, cumva, cam asta e. Umbra noastră, când vorbim despre umbră, nu avem cum să vorbim pe pozitiv, decât... Acum, eu aș spune că putem să vorbim invers. Tot ce am zis pozitiv în ceea ce îl privește pe Pluto, poate fi uh, ce se întâmplă cu noi, da? Putere personală, în momentul în care ne-am recunoscut umbra, în momentul în care ne-am transformat. Când nu am intrat în contact cu umbra noastră, care e? Hai să începem. Abuzurile, corupția, obscuritatea, decăderea noastră, distrugere. Suntem capabili să omorâm, să distrugem, să manipulăm. Gelozia, obsesia, resentimentele, violența, crimele, tabuurile, da? Tot ce, uh, cum se zice, bulbucăie în noi ca un vulcan, pentru că de-aia este, Pluto e plin de vulcani, da? Ca planetă. Tot ce bulbucăie în noi și are legătură cu această umbră, care are legătură cu
gelozia din noi, manipularea, modul în care manipulăm, obsesiile noastre, resentimentele care le-am strâns, violența de care suntem capabili, dacă n-ar exista legi și norme am omorât sau ne-am omorât printre noi, tabuurile noastre pe care le ascundem, de a vorbi de partea noastră obscură, da? De uh, distrugere și autodistrugere, da? Pe negativ ne autodistrugem, obscuritate, toată acea obscuritatea noastră compulsivă și în momentul în care acceptăm, da, domne, există mine. Eu sunt conștientă că dacă n-ar exista norme și legi, bine, acum sunt mai educată și eu, că înainte eram așa o capră nebună, cum se zice, era un berbec de la dezlegat, cum zic eu, însă odată cu vârsta, bineînțeles, după 40, între 40 și 45 de ani este perioada de crize, crizele de la jumătatea vârstei, când nu se salvează nimeni, în care ori te schimbi, ori te duci la nebuni, pentru că nu o să reușești să treci la etapa următoare a vieții tale și rămâi încrustat în acea zonă de victimism, rămâi acolo undeva ca și cum viața are ceva cu tine, dacă nu treci peste, nu să treci peste criză fără să înveți nimic, dimpotrivă, da? E vorba de a te schimba, de a te transforma ca om. Și aici când vorbim despre Pluto, vorbim despre momentul în care eu văd, și de aia zic că am fost conștientă și sunt conștientă că dacă n-ar exista legi și nu ar exista pedepse, aș fi omorât așa câteva persoane de-a lungul vieții mele, da? Și asta o știm cu toții, și tu și oricine ar fi făcut acest lucru, da? Uh, și eu aș fi înșelat, și eu aș fi mințit, și eu aș fi continuat să o fac, pentru că am făcut-o în tinerețe, să zicem așa, da? Așadar, când eu intru în contact cu puterea mea atât de destructivă, asta negativă despre care vorbeam, și nu trebuie să lucrez cu ea, pur și simplu accept și îmi văd stările, pentru că eu îmi văd stările în momentul în care sunt violentă, pentru că mi iese așa, bulbucă în mine violența, nu e vorba de a turna apă pe ea și să sting vulcanul, nu e despre asta, din contră, este despre a scoate din tine, bineînțeles, nu într-un mod în care să faci ravagi în jurul tău, adică aici e vorba despre, ok, suntem oameni adulți, da, îmi cunosc năravurile, îmi cunosc puterea de a distruge tot ce am în viața mea, da, ok, recunosc, accept că am această fațetă. Deja începe în mine să se schimbe dinamica energiei mele pentru că intru în contact cu transformarea și psihanaliza pe care o aduce Pluto ca energie, în care să mă pună să încep să văd ce fac cu aceste năravuri sau cu aceste probleme interioare pe care le am și care ies ca un vulcan fără să le pot controla. Da. Deci, aici vorbim despre de-aia vorbește Pluto despre bogăție. În momentul în care tu ai descoperit și ai acceptat că ai aceste părți extrem de întunecate, te transformi în cel mai bogat om din lume. Da, nu material, că da, toată lumea vrea bani, dar nu vorbim doar despre bani. Bogăția interioară, dragii mei. Bogăția în care tu ești capabil să te regenerezi indiferent de câte ori viața încearcă să te omoare. Da. Indiferent de ce se întâmplă în viața ta, tu vei ști să evoluezi, tu vei ști să te ridici, tu vei ști să treci peste. Vei ști când să folosești energia lui Uranus, când trebuie să rup limitele sau regulile. Vei ști când să folosești energia lui Saturn care să te pună cu picioarele pe pământ și să știi când trebuie să acționezi în favoarea ta. Da? Deci aici vorbim despre acea bogăție cu de toate. Devii persoana cea mai capabilă să te ocupi de viața ta, bineînțeles, și poți să ajungi să îi ajuți pe ceilalți, tu fiind cel care a trecut prin iadul propriu, în care și-a recunoscut toate rahaturile pe care le are și știe cum să le țină în frâu și să nu mai omoare sau să mai lase atât de multe cadavre. Să nu uităm că cartea Moartea din Tarot lasă foarte multe cadavre în urma ei, da?
Așadar, Pluto se află în Vărsător în momentul de față. Hai să vedem Vărsătorul cu ce... Vărsătorul este foarte, hai să spunem așa, mm, asemănător cu ce am spus despre Uranus, da? Vorbim despre o energie în care, unde avem Vărsătorul pe harta noastră natală, suntem inventivi, originali, revoluționari, excentrici, imprevizibili. Avem o gândire foarte liberă, mentalitatea este foarte deschisă și suntem orientați către grup. Când vorbim despre Vărsător, asociem casa 11, asociem pe Uranus, da? Cu această uh, combinație de cuvinte cheie, să zicem. Pe negativ, fanatic, rebel și cam ce am spus despre Uranus. Bun. Mama, avem o oră și 20 de minute de când vorbim aici și n-am zis nimic. Da, nu am zis foarte multe lucruri interesante, zic eu. Mai departe. Ok, hai să începem să vorbim despre lucruri mai serioase. Bun, începem să vorbim despre luna iunie, ce se întâmplă cu aceste energii. Puteți să vă luați o foaie de hârtie, să vă scrieți date exacte, pentru că vă voi da niște zile în concret. În legătură cu Saturn și Neptun din Berbec. Saturn a intrat în Berbec pe 25 mai, am mai vorbit despre el, în fine, și va sta în mers direct în zodia Berbecului până pe 13 iulie, după care va începe să retrogradeze și de pe 13 iulie până pe 1 septembrie se află în semnul Berbecului în retrogradare. De pe 1 septembrie ajunge din nou în Pești și va rămâne acolo până la anul, mai exact până pe 14 februarie, ziua îndrăgostiților, din 2026. Iar Neptun se află în Berbec de pe 30 martie, unde va sta până în octombrie, după care va intra din nou în Pești și va reveni în Berbec pentru 14 ani, la sfârșitul lui ianuarie 2026. Mai departe, despre Uranus. Uranus intră în zodia Berbecului, în zodia Gemenilor, pe 7 iulie. Până pe 7 iulie încă este prezent în Taur. Pe 7 iulie trece în Gemeni și va fi în mers direct până pe 6 septembrie, după care va începe să retrogradeze în Gemeni până pe 8 noiembrie, când se va întoarce din nou în zodia Taurului. Va sta retrograd și în Taur până pe 4 februarie. Deci, aceste planete, începând cu Saturn la jumătatea lunii iulie, Uranus în septembrie, Neptun în octombrie, vor fi în retrogradare. Uranus și Marte vor forma quadratură în această lună. Deja este formată quadratura, așadar este o tensiune. Ce mai avem? Jupiter pe 9 iunie intră în semnul Racului, după un an de zile de stat în Gemeni. Jupiter în Gemeni probabil că ne-a făcut pe toți să fim mult mai activi din punct de vedere mental. Am stat, nu știu, foarte activi, am tot căutat, am studiat, am călătorit unii dintre noi, am învățat lucruri noi, foarte multe lucruri noi, ne-am schimbat, poate, de ce nu, viziunea, filozofia de viață. Alții, probabil că au exagerat cu Jupiter fiind o planetă de exagerare, poate au exagerat cu studiile și mai rău s-au încurcat în studii sau n-au rămas cu nimic din tot ceea ce au încercat să studieze. Alții au intrat în bârfe,
Alții s-au certat cu frații, cu vecinii, cu, nu știu, cu verii, cu persoanele apropiate. S-au întâmplat multe lucruri cu Jupiter în Gemeni, depinde pentru fiecare dintre noi cum a fost atmosfera, însă vom încerca să explicăm pentru fiecare dintre voi din punct de vedere personal, să zicem așa, când vom intra în amănunte. Acum, cum Jupiter intră în rac, energia se schimbă, nu va mai fi o energie mentală, ci va fi o energie emoțională. Se activează tot ce înseamnă partea noastră emoțională, cum am spus despre rac, da? Când am vorbit despre rac, se activează foarte mult trecutul, familia sau trecutul nostru în legătură cu familia, se activează emoții din trecut, sentimente din trecut, um, nevoile noastre emoționale pot fi mult mai exagerate cu Jupiter. Trebuie să încercăm să vedem cam cum stăm la această categorie emoții, sentimente, trecut, familie. Da. Mai departe, ce mai am pe aici? Luna plină. Pe 11 iunie avem luna plină în Săgetător. Luna plină știm că vine întotdeauna cu, nu știu, se iluminează zona Săgetător, înțelegem ceva, ajungem la o concluzie, învățăm ceva, concludem un proiect sau un proces pe care l-am început. De ce nu unii dintre noi acum un an jumate, când luna a fost în aceeași poziție, da? Sau cu 6 luni în urmă, depinde în viața fiecăruia dintre noi, ce s-a întâmplat acum 6 luni de zile sau acum un an jumate. Pe 21 iunie soarele va intra în semnul racului, unde ne face pe toți un pic mai, nu știu, mai emoționali sau mai sensibili din punct de vedere emoțional. Putem fi mai empatici sau mai introvertiți, pentru că racul, așa cum l-am descris mai devreme, cu acea carapace, tinde um, uh, să devină introvertit, da. Pe 25 iunie avem lună plină în semnul racului, care am mai explicat. Luna nouă înseamnă deschiderea unui nou ciclu. Uh, în legătură cu trecutul, emoțiile noastre, da, cu sentimentele noastre, unde, într-un fel sau altul, cu o lună nouă, plantăm anumite semințe de intenție să rezolvăm anumite lucruri care ne deranjează la nivel de emoții sau sentimente în legătură cu familia sau cu ce se întâmplă în familia noastră, în legătură cu cei dragi, sau de ce nu să ne rezolvăm noi, da? E ca și cum avem nevoie să plantăm anumite semințe de intenție ca să ne rezolvăm anumite probleme emoționale pe care le tot strângem de cine știe câți ani de zile, da? Um, Pluto e retrograd, nu vorbim despre el, îl vom băga în context pentru că va fi și el prezent, însă aș spune că um, cam asta este ceea ce vreau să pun în evidență. Acum, mă voi opri aici cu explicațiile și vom începe pentru fiecare zodie în parte să spunem câteva cuvinte. Mă las inspirată să văd ce mi iese pentru fiecare zodie în parte. Țineți cont ce am spus la începutul materialului, în funcție de unde aveți voi, în ce poziție aveți voi ascendentul despre care vom vorbi pentru fiecare în parte, ca să detectați casa care se va activa cu adevărat, da? Să fie cât mai personală, să spunem așa, această interpretare. Bun, cam asta e, dragii mei. Mă opresc aici și vedem ce iese la interpretările personalizate. Vă pup!